Bun venit tuturor! Astăzi vom vorbi despre luna plină, bineînțeles în astrologia vedică, de pe 9 august în Capricorn. Va începe mai întâi în Nakshatra Shravana, după care va trece în Dhanishta. Ce aș putea să vă spun este că pe 9 august Saturn, fiind în Pești, Saturn retrograd, deci Saturn retrogradează, a retrogradat de fapt de pe 13 iulie până pe 28 noiembrie 2025. Nu uitați că Saturn este karma, disciplina și într-un semn de apă va aduce strictețe în rezervele naturale și în special petrol. Și mare atenție că blochează orice parteneria de susținere economică. În plus, fiind la același grad, 7 grade, deci puteți vedea și aici, Marte la 7 grade și Saturn la 7 grade, este un moment critic de opoziție. Aici este panică, pierderea profitului. Nu uitați că Marte este sângele și Saturn este piatra. Ce-ți oferă 9 august? Învață să asculți orice dorință se va împlini din a treia încercare, pentru că este în Nakshatra Shravana 3 pași sau poate chiar un interviu. Este bine să ascultați Vishnu Stotram. Shravana ca parte a corpului reprezintă urechile și organele sexuale. Direcția acestei nakshatra este sudul și nord-vestul. Sudul are de-a face cu plăcerea de a te relaxa, asculta muzică, a fi creativ, faimă. Nord-vestul are de-a face cu casa a doua de pe harta voastră, banii sau colapsul economic. Ce ar fi bine să faceți în această perioadă? Poate fi un ritual religios, poate fi începerea unei noi afaceri, intrarea într-o casă nouă sau cumpărare de proprietăți, acțiuni medicale și măsuri de remediere, luarea de măsuri de prevenire, să zicem, de tot felul. Este bine să asculți sfaturi, deci ascultarea în general, interacțiuni sociale și implicare publică, învățare, studiul limbilor și tradițiilor clasice, citit, scris, muzică, filozofie, meditație, instaurarea păcii, organizare în general, prepararea și administrarea de plante medicinale și medicamente, politică, cumpărarea de haine, articole, echipamente noi pentru casă sau afaceri, inițieri în învățarea spirituală, acordarea și primirea de consiliere, apeluri telefonice importante, favorabil pentru călătorii, în special în direcțiile sale conducătoare, luarea unui nume nou, acțiuni umanitare în general și, bineînțeles, cei care doriți puteți asculta Vishnu sau venerarea lui Vishnu sau Saraswati, zeița învățământului, a educației și a inteligenței. Ce nu este favorabil? Activități agresive, riscante, procese. Nu este bine să faci o activitate creativă care implică o muncă manuală,
Nu este bine să faci un împrumut sau să faci o promisiune sau un jurământ. Nu este bine de a pune capăt unor lucruri, cum ar fi demolarea unei structuri vechi. Nu este bine să venerezi ceva negativ și nu este bine să faci o ceremonie de căsătorie sau adopție. Vedeți voi, aici cu Marte avem conflicte reale care nu pot fi puse pur și simplu online. Cei care doresc pot veni pe membrii și veți avea acolo un videoclip detaliat cu ce se întâmplă în România și în toată lumea și cu date importante care vă vor ajuta. Să aveți o lună plină frumoasă, nu uitați să energizați cristalele la lumina lunii, nu le lăsați până dimineață să le prindă lumina zilei pentru a rămâne energia cu care s-au încărcat de la lună și încercați pe cât posibil să ascultați cât mai multe sfaturi și să încercați să meditați. Numai bine, la revedere!